A făcut-o și pe asta. Singura handbalistă din lume cu 4 baloane de aur câștigate, Cristina Neagu, a luat primele lecții de pilotaj și s-a descurcat de minune lângă cei mai buni piloți din țară. Cristina Neagu a zburat cu pilotul George Rotaru la Aeroclubul României de la Aerodromul Clinceni. Mi s-a făcut rău, îmi place foarte mult. Simte ușor. Fără susțire? Hai să facem. Aoleu! Ok! După primul curs de pilotaj, Neagu a trăit senzații tari și cu șoimii României, cei mai tari piloți de acrobații. Cum se vede București? Se vede frumos. Am manevrat și eu foarte puțin, manșa este foarte sensibilă. Neagu a vrut să sară cu parașuta înainte să ia lecții de pilotaj. Mă gândisem la un moment dat, după care m-am răzgândit. În momentul ăsta nu, dar poate pe viitor, cine știe. Neagu ar intra în cabina piloților și în avionul spre Budapesta, numai să se califice cu CSM în Final Four-ul Ligii Campionilor. Cu Met se va da bătălia decisivă înainte de înviere. Sper să le oferim tuturor un Paște fericit cu o calificare în Final Four.